Nu pupăm. Nu dansezi? Ce faci, mami? Te pupi acolo? Pup fetița? Gata, mami, că ai pupat-o. Da, mami, nu mai sta cu ochii aproape, te rog. Stai puțin. Ia, îl vezi pe tata? Cine e acolo? Nu mai dau, măi, mama, așa. Tata? Ia pupă-l tu pe tata. Hai. Pupă pe tata. Nu pot să mai țin de... Pupă-l, mami, ca lumea, hai. Bravo, iubitul, mamă. Și tati te pupă. Pe mama o pot? Popă-mă și pe mine. Hai. Nu păpa după jos. E caca. Andrei, tu ai făcut cumva caca? Ai făcut caca? Ai făcut caca? Spune, de ce fugi? A? De ce fugi? Să nu te schimbi? A? Hai, să te schimbe, mami. Nu fugi, că nu scapi. Haide să te schimbe, mami. Haide, ai făcut caca, mama. Spune papa. Papa. Da. Hai să arătăm, tati, cum ai măzgălit tu pereții. Uite cum ai măzgălit pereții. Ai colorat pereți? Hop! Gâdi. Gata, mami, hai. Cine e acolo, tata? Ia, arată tu pe tata, hai. Bravo! Are tata nas? Are tata nas? Hai, arată tu, are nas? Ia, nu la camera. Dacă are tata nas. Ia să vedem, pe mami o recunoști? Mama? Unde este mama? Ia spune mama. Ai dat-o singur pe Andrei? Ia, unde e Andrei? Hai, arată. Bravo! Hai să mai căutăm poze, mami. Uite pe mama. Ia, unde e mama? Hai, arată-t. Bravo, mami. Gata, ne schimbăm la funduleț, da? Spune papa. Gâdi. Te pitești, mami? De cine te pitești? Te joci cu cubau? Te joci cu cubau? Ia, arată și mie unde este mama în poză. Unde este mama în poză? Hai, arată unde e mama. Să nu te lovești, da? Na, că tot n-arătai cu degetul.
Ha ha ha. Hi hi hi. Au! Hi hi hi. Hi hi hi. Hi hi hi. Îi scrie lui tati? Găde, găde, găde. Ia fă tu hi hi hi. Hi hi hi. Andrei știe să fluiere? Andrei, are mami țiți. Țiți. Mai pune tu mânuța că pune mami, da? Cine e aici în pod? Ce te-ai lovit? Da, să pupe mami buba. Ha. Zi, da, arată la o parte. Hai să pupe mami buba, haide. Gata, haide să ne schimbăm la funduleț.